Frumos prieten, partea a treia. Cât mai multe clipuri, prieteni, super frumoase. Cer scuze, prieteni, că se mișcă imaginea, dar nu am ce să fac. Filmez cu mâna, am cameră, nu prea am permis să dau bani pe o cameră, pentru că nu-mi permit, că sunt scumpe, dar să știți că merge și cu telefonul. Am văzut că multor vă place ceea ce filmez. V-ați abonat mulți la canal, pe fiecare zi de muzică se abonează oameni, înseamnă că oamenilor le place ceea ce fac, prieteni. Vă mulțumesc tuturor, abonați-vă la canal, v-am spus și vă spun mereu întotdeauna, repet, am să repet mereu, nu costă nimic, e gratis, prieteni. Doar dați un like dacă vă place, dacă vreți vă abonați, că și eu sunt abonat la multe canale. Super frumos, prieteni, o noapte frumoasă, o să ajungem în zona lacului, prieteni, pentru că acolo, în copilărie, ia uitați cum sunt copacii tunși, ia uitați. Ce frumos e, prieteni, dacă știam, nu veneam mai pe zi, vedeam și noi lumina mai bine, vedeam atmosfera, dar sper să vin mâine, prieteni, să vedem mai bine, pentru că s-a făcut un întuneric foarte repede. Frumos, prieteni, bine că sunt luminile pe aici, prin parc se vede frumos, hai să mai vedem o dată. Zona parcului, frumos, prieteni. Prieteni, ce frumos este. Ia uitați copacii cum s-au rupt, prieteni, de la greutatea zăvezii. Să rămână amintiri frumoase astea, prieteni, pentru că sunt amintiri frumoase. Uitați lumea cum parc se plimbă, cât de frumos e. Prieteni, ce frumos e. Vreau să vedem cât mai mult zăpadă, prieteni. E frumos, prieteni. Seara super frumoasă prin parcul Chindia, prieteni. Vreau să vedem cât mai mult zăpadă, prieteni. Crengile brazilor plin cu fulgi de nea argintii super frumoși. Ia uitați, prieteni, cât de frumos e acolo. Uitați cât de frumos e acolo, prieteni. Minunat. Ajungem, prieteni, acum și în zona lacului. O luăm pe aici pe unde zăpada cât mai mare, prieteni, uitați. Ia uitați brazii, prieteni, ce mișto sunt. Ce minunate, prieteni. Super frumos, prieteni. Plăcut. Vreau să vă spun că asta este scara încă din copilărie, care așa a rămas și îmi place ca să a rămas așa, ca să ne creeze amintiri plăcute. Ia uitați, prieteni, ce zăpadă mare este.